Miliarde de oameni din întreaga lume supraviețuiesc datorită unei mașini simple, tractorul. Ele reprezintă coloana vertebrală a agriculturii moderne, un simbol al puterii și productivității. Dar există un adevăr întunecat ascuns în spatele câmpurilor verzi. Unele dintre aceste mașini, în loc să dea viață, au semănat moarte. Vorbim despre defecte de proiectare îngrozitoare care au curmat viețile a mii de fermieri. Astăzi vom dezvălui cele mai periculoase 10 tractoare construite vreodată, bestii de fier care au scris istoria cu sânge și lacrimi. Care tractor te-a speriat vreodată? Spune-ne în comentarii și nu uita să te abonezi pentru a ni te alătura în descoperirile acestor povești uitate. Lista noastră începe cu o legendă incontestabilă, John Deere 4020. Legat de dezvoltarea agriculturii moderne, acest utilaj este un simbol al puterii și durabilității, fiind considerat unul dintre cele mai importante tractoare din istorie. Cu peste 200.000 de unități produse în aproape un deceniu, 4020 a fost alegerea principală pentru aproape orice fermă, datorită motorului său de peste 90 de cai putere și sistemului hidraulic superior. Dar puțini ar fi putut bănui că această putere însă și era sursa unei groaze tăcute, un ucigaș invincibil ascuns chiar în sistemul hidraulic. Pericolul venea din presiunea hidraulică extrem de ridicată, care ajungea la aproximativ 155 de bari, o valoare incredibilă la acea vreme. Această presiune folosită corect genera o forță de tracțiune de uriașă, însă atunci când furtunurile hidraulice vechi sau de slabă calitate cedau, se transformau într-o armă mortală. Lichidul hidraulic era pulverizat cu viteza unui proiectil, capabil nu doar să străpungă carnea, ci și să injecteze un tip de toxină în corp. Rana inițială părea inofensivă, doar o mică înțepătură, dar fluidul contaminat distrugea treptat țesutul, provocând necroză și ducând la moarte dacă nu era tratată imediat. Era un mod tăcut, dar înfiorător, de a muri. În plus, priza de putere a modelului 4020, o componentă care genera o forță enormă, a devenit o capcană mortală. Modelele timpurii nu aveau scuturi de protecție adecvate, permițând arborelui rotativ liber să prindă cu ușurință hainele operatorului, părul sau membrele, provocând tragedii cumplite precum amputările. Deși John Deere a corectat treptat aceste defecte în versiunile ulterioare, tractoarele mai vechi sunt încă folosite, o amintire rece a pericolelor care se ascund sub un exterior impunător. De la o mașină colosală trecem la un mic războinic, Farmall Super A. Creat pentru a lucra în spații înguste, Super A a devenit rapid companionul la nenumărați fermieri datorită dimensiunii sale compacte și manevrabilității superioare. Produs între 1947 și 1954, a fost unul dintre modelele de tractoare pionier, aducând mecanizarea pe fermele mici. Totuși venea cu un design incredibil de periculos. Volanul său, în loc să fie amortizat, era atașat direct la puntea față, creând o amenințare directă pentru operator. Asta înseamnă că de fiecare dată când o roată din față lovea un obstacol, fie că era o piatră mică, un ciot de copac ascuns sau un șanț adânc, forța impactului era transmisă direct volanului. Volanul ricoșa violent și necontrolat. Acesta putea lovi direct pieptul, mâinile sau încheieturile operatorului. Mulți oameni au suferit oase rupte, umeri dislocați sau chiar comoții cerebrale severe din incidente care păreau inofensive. Teama nu venea de la motor, ci de la volanul din mâinile fermierului, transformând fiecare mică denivelare într-un atac. Fermierii erau nevoiți să fie permanent încordați, folosindu-și toată forța pentru a ține volanul sub control, transformând munca într-o luptă continuă cu utilajul. Nu era doar un defect de proiectare, ci o greșeală letală care transforma cele mai simple sarcini de pe câmp în acțiuni cu risc ridicat. Farmall Super A este dovada că uneori cele mai simple mașini pot ascunde cele mai extreme pericole. Urmează un gigant al industriei moderne, Case IH 7250 Magnum. Născut în era tehnologiei, acest tractor reprezenta apogeul puterii și performanței. Cu peste 200 de cai putere, era considerat un cal de muncă de neînvins, conceput pentru a face față celor mai dificile sarcini. Totuși, chiar și cele mai avansate mașini pot ascunde o tragedie, un defect fatal care a transformat o componentă vitală într-o bombă cu ceas. În interiorul acestui exterior perfect se afla o bombă cu ceas, transmisia. Din cauza unui defect rar de fabricație, presiunea internă din transmisie putea crește necontrolat. Când depășea limitele de toleranță, exploda într-un mod înfiorător. Această explozie nu doar că distrugea tractorul, ci arunca fragmente de metal fierbinți și ascuțite, ca niște lame, în toate direcțiile, cu viteze terifiante. Deși era un eveniment rar, consecințele erau de neimaginat. Operatorul sau oricine se afla în apropiere putea fi lovit de aceste schije metalice, provocând răni adânci, arsuri grave sau chiar moarte instantanee. Acest incident a forțat producătorul să emită chemări masive și avertismente. Povestea modelului 7250 Magnum este un moment dur că nicio tehnologie nu este perfectă. Un defect minor de proiectare sau fabricație poate transforma o mașină puternică într-o armă mortală. Arată că, chiar și în era digitală, siguranța trebuie să fie întotdeauna prioritate absolută și nu trebuie niciodată sacrificată pentru comoditate sau putere. Poreclit Widowmaker, compactul Massey Ferguson 135 a devenit un simbol al fiabilității. Produs între 1964 și 1975, a fost unul dintre cele mai bine vândute tractoare din lume, cunoscut pentru versatilitatea sa și motorul durabil.
Dar acest nume nu a fost întâmplător, era un avertisment sângeros despre instabilitatea sa. Cu un centru de greutate ridicat și un apartament scurt, acest tractor devenea extrem de periculos atunci când lucra pe pante sau pe teren accidentat. O virare bruscă sau o mică denivelare îl putea răsturna fără niciun avertisment. Consecințele acestor răsturnări erau catastrofale. Deoarece multe modele timpurii nu aveau structură de protecție la răsturnare, ROPS, operatorii erau adesea prinși sau striviți sub greutatea imensă a tractorului. Multe familii au pierdut pe cei dragi în accidente care ar fi putut fi evitate. Porecla Widowmaker este o rană dureroasă în comunitatea agricolă, o amintire a tragediilor petrecute pe câmpuri. Lecțiile dureroase ale modelului Massey Ferguson 135 au schimbat pentru totdeauna modul în care privim siguranța tractoarelor. A contribuit la determinarea producătorului să trateze mai serios proiectarea structurilor de protecție, transformând ROPS într-un standard obligatoriu, nu într-o opțiune suplimentară. Povestea sa dovedește că, indiferent cât de eficient este un tractor, nu poate înlocui niciodată siguranța operatorului. International Harvester 1066 a fost o mașină puternică, produsă în anii 70. Cu până la 135 de cai putere, era echipat cu o cabină modernă, închisă, concepută pentru a proteja operatorul de murdărie și zgomot, oferind confort în zilele lungi de muncă. Dar chiar acea cabină confortabilă a devenit o cameră de gazare, capturând un ucigaș invizibil și inodor. Problema modelului 1066 era scurgerea gazului monoxid de carbon din sistemul de evacuare în interiorul cabinei. Monoxidul de carbon este un gaz extrem de toxic, incolor, inodor și fără gust. Se leagă de sânge de sute de ori mai rapid decât oxigenul, împiedicând sângele să transporte oxigen către organele vitale precum creierul și inima. Șoferul poate începe să se simtă amețit, grețos și extrem de obosit, fără să-și dea seama că este otrăvit. Aceste simptome sunt ușor confundate cu epuizarea cauzată de muncă. Pe măsură ce concentrația de CO crește, operatorul își pierde treptat cunoștința și poate leșina în timp ce conduce tractorul. Consecința era pierderea controlului, ducând la accidente catastrofale și fatale. Au fost înregistrate numeroase decese, făcând din 1066 o poveste de avertisment înspăimântătoare. Arată că uneori pericolele mortale provin chiar din caracteristicile concepute pentru a oferi confort și siguranță. Ford este unul dintre cele mai mari nume din industria tractoarelor, iar Ford 5000 este un exemplu clar al succesului lor. Produs între 1964 și 1979, era cunoscut pentru durabilitatea și performanțele sale ridicate. Totuși avea un defect fatal care putea transforma o sarcină simplă într-un dezastru, sistemul de frânare. Modelele timpurii Ford 5000 foloseau frâne cu disc din frontă comprimată, o alegere extrem de periculoasă. Atunci când erau folosite continuu sau în situații care necesitau frânare de urgență, acest material se supraîncălzea și își pierdea brusc eficiența. Frânele deveneau moi, incapabile să genereze suficientă frecare pentru a opri tractorul. Imaginează-ți un tractor de câteva tone coborând pe o pantă cu un utilaj greu atașat, iar frânele cedează complet. Acesta este un scenariu îngrozitor cu care mulți fermieri au fost nevoiți să se confrunte. Defecțiunea bruscă a frânelor a dus la coliziuni, răsturnări și accidentări fatale. Deși versiunile ulterioare au fost îmbunătățite cu sisteme de frânare mai bune, mii de tractoare Ford 5000 mai vechi sunt încă în uz, servind drept un moment constant al importanței întreținerii și inspecției frânelor. Această poveste dovedește că indiferent cât de puternică este o mașină, dacă nu se poate opri atunci când este necesar, devine un pericol imprevizibil. Belarus MTZ-80 este o legendă a agriculturii este europene produsă în masă din 1974. Era cunoscut pentru durabilitatea sa, ușurința reparațiilor și costul redus. Însă tocmai simplitatea designului și uneori lipsa controlului calității l-au transformat într-o capcană mortală, în special în două sisteme, hidraulica și electricitatea. Furtunurile hidraulice ale MTZ-80 erau adesea de calitate scăzută, predispuse la cedare sub presiune ridicată. La fel ca în cazul John Deere 4020, un furtun hidraulic spart putea pulveriza ulei sub presiune mare, provocând răni penetrante grave și infecții ale sângelui. În plus, sistemul electric era un alt punct slab. Cablajul era adesea instalat cu necorespunzător, producând ușor scurt-circuite și incendii ale tractorului. În unele cazuri, șoferul putea primi un șoc electric atunci când atingea părțile metalice ale tractorului. Aceste defecte de proiectare au provocat nenumărate accidente, de la răni grave cauzate de lichidul hidraulic pulverizat până la incendii subite ale tractorului. Povestea Belarus MTZ-80 este o lecție de avertisment despre sacrificarea siguranței pentru cost. Indiferent cât de durabil este un utilaj, dacă îi lipsesc măsurile de siguranță de bază, va fi întotdeauna un pericol potențial care așteaptă să provoace o tragedie. Alice Chalmers VD45, produs între 1953 și 1957, este un tractor puternic și avansat pentru vremea sa. Era echipat cu caracteristici revoluționare care ajuta pe fermieri să lucreze mai eficient.
Totuși, o componentă aparent simplă a devenit călcâiul lui Ahile, sistemul de frânare. WD-45 folosea frâne cu tambur și sabos de frână din oțel comprimat. Aceasta a fost o greșeală gravă de proiectare. Atunci când frânele erau folosite continuu, mai ales la coborârea pantelor cu un utilaj greu atașat, temperatura creștea extrem de mult. Oțelul comprimat își pierdea rapid capacitatea de frecare sub efectul căldurii, făcând frânele complet inutile. Acest fenomen era cunoscut sub numele de break fade și a provocat nenumărate accidente. Defecțiunea bruscă a frânelor la WD-45 i-a făcut pe mulți șoferi să piardă controlul tractorului, ducând la coliziuni și răsturnări. Deși tractorul a trecut ulterior la materiale mai bune, povestea WD-45 rămâne un avertisment. Arată că până și cele mai solide tractoare, la prima vedere, pot ascunde defecte de proiectare mortale, care se dezvăluie doar în condiții extreme. Ford 9N și 2N au fost tractoare care au revoluționat agricultura. Cu sistemul de prindere în 3 puncte al lui Harry Ferguson, au permis fermierilor să folosească diverse utilaje cu mare flexibilitate. Dar chiar acest sistem avansat ascundea un pericol neașteptat, transformând o sarcină simplă într-un joc cu risc ridicat de moarte. Problema modelelor Ford 9N și 2N era fenomenul de power hop sau ridicare pe spate. Atunci când un utilaj montat în spate precum un plug se agață de un obstacol subteran mare, rezistența creată genera un cuplu puternic care ridica parte din spate a tractorului. Din cauza centrului de greutate ridicat și a lipsei unei structuri de protecție la răsturnare, ROPS, tractorul se putea răsturna brusc pe spate. Mii de fermieri au fost prinși și striviți sub greutatea imensă a tractorului, făcându-l una dintre cele mai mortale mașini din istoria agriculturii. Introducerea sistemului de prindere în 3 puncte a fost un progres major, dar lipsa caracteristicilor de siguranță asociate a provocat o tragedie de proporții. Lecția oferită de Ford 9N și 2N a forțat industria să trateze mult mai serios standardele de siguranță, ducând în cele din urmă la dezvoltarea și impunerea structurilor ROPS obligatorii pe tractoarele moderne. Nu trebuie să uităm că un mare salt tehnologic poate ascunde și cel mai mare pericol. În finalul listei noastre se află Case 1030 Comfort King, un tractor produs în anii 60. Numele Comfort King reflectă obiectivul de a crea cel mai confortabil mediu de lucru pentru operator. Cabina închisă era concepută pentru a reduce zgomotul și vibrațiile, oferind o experiență mai lină în timpul orelor lungi de muncă. Totuși, această cabină aparent confortabilă a devenit o capcană mortală, deoarece pentru a oferi confort, structura cabinei modelului 1030 Comfort King nu era suficient de rezistentă pentru a face față unei răsturnări. Nu fusese proiectată ca o structură de protecție la răsturnare. În cazul răsturnării tractorului, în loc să protejeze șoferul, cabina se putea deforma grav, se putea prăbuși și îl putea strivi pe operator în interior. Numele Comfort King a devenit o ironie tragică, deoarece chiar caracteristica destinată confortului a devenit cauza morții. Acestea sunt poveștile întunecate ale celor mai periculoase 10 tractoare din istorie. Fiecare utilaj este un avertisment dureros despre importanța siguranței și a proiectării corecte. Nu putem schimba trecutul, dar aceste lecții ne-au ajutat să construim un viitor mai sigur. Putem fi recunoscători fermierilor curajoși care au fost nevoiți să se confrunte cu aceste mașini și să ne putem asigura că tragedii similare nu se vor mai repeta. Ce ai învățat din acest material? Spune-ne în comentarii. Iar dacă ți s-a părut valoros, susține-ne abonându-te pentru a nu rata și alte povești istorice pline de semnificație.